Oprian Ștefan, am 27 de ani, sunt șofer de 9 ani, în cadrul firmei Oprian sunt șofer de 4 ani. Mi-a plăcut tot timpul meseria asta de când am ieșit din școală, mi-a plăcut camioanele, Partea cea mai frumoasă, să călătorești, să vezi unele țări, vezi cum e diferit față de România. Dacă aș fi să recomand firma Oprian, aș zice că este bine referitor și la bani. No, parcă auto este ok, mașini noi. Recomand față de alte firme.